să vă arăt cam toate lucrurile mele noi cu Violeta. Ok, putem să începem. Le-am strâns aici în pat. Începem cu pușculița Violeta. Dați cum să vedeți pe acolo. Așa. Aici îmi țin banii și a costat 17 lei. Le-am aici puse. Și da, am și revista numărul 1 din 2015. Vedeți posterele pe pereți. Pe aici vă dați seama. Și am și șapca făcută, doar nu știu unde e. Nu știu unde am pus. Așa, să continuăm parfumul cu Violeta, care am dat 25 de lei pe lei. Pe el. Este mic. Redezintă. Și ai niște apsipeluri aici. Nu se face bine. Nu știu ce bine merge. Mă parfumez. În fiecare zi când mă duc la școală cu el. Mai am deodoranturi. Primul. Parcă asta e măsă. Așa. Acest deodorant cu Violeta 2. Nu știu care e mai plin, care e mai... Ăsta e mai are puțin. Și mai mi-a luat încă unul care e mai plin. Vedeți? Și mai am încă unul așa. Violeta din sezonul 2. Și ăsta a costat 10 lei, 10 lei, 10 lei. 10 lei bucățica. Ok. După mi-a luat unchiul meu această sticlă cu Violeta. Și la el am primit acest tiner cu trandafir. Așa. Să vă arăt și breloul. Nu pus la chei deja. Uitați-l așa. Arată cu Violeta. Acesta mi-a picat și vă arăt și apțipildul. Uitați-l. Acesta este. Care mi-a picat. Ok. Am două pixuri cu câte 7 culori. Prima dată așa cu Violeta 2. Și mai am încă unul așa cu Violeta. Tot din sezonul 2, dar diferit. După mi-am luat un set. Nu mai știu cât a costat aia. Mi-am luat un set care am dat 8 lei pe 4 creioane așa cu Violeta. 2 într-o poziție, 2 în altă poziție. Mi-am luat un strugurel cu Violeta, care am dat vreo 10 lei pe el. Și aici a avut un breloc. Să vi-l arăt. E tot la chei. Uitați-l. Disney Violeta. Așa. După am aceste etichete. Poți să le folosești ca niște scrisori sau diferite. Uitați. Am 7. Mai avea și, nu știu, vreo 8 lei. Așa, cu Violeta și Ludmila. Mai avea și cu Violeta și Diego. Mi-am luat acest album în care îmi țin apțipilduri. Are foile albe, nu știu cu apțipilduri, dar așa lucioase, care nu se lipesc, poți să le iei. Înțelegeți? Așa arată. Nu știu, dar a fost ieftin. Să vă arăt ce apțipilduri are pe el. Ar pica cam ce apțipilduri avea. Așa. Astea cu morgeluțe și astea sunt stickerele. Și nu e și pe asta. De-aia nu v-am arătat. Așa. După asta, bine, e plină cu tusuri de la Păpuși pentru că folosesc. Am dat 15 lei pe ea pentru că am primit câte bezele? 9. 6 albe și 3 roz. Bezeluțe. După am acest pahar care poți să ții apă, suc, e de plastic. Nu știu pe el. Vreo 20 de lei. Vreau să-mi iau o cană, dar dacă se spărgea repede, nu aveam încotro. Și mi-a luat ăsta de plastic.
E cu Violeta, Leon și Ludmila. Și aici I love Violeta. După am acest gel de duș, am mai avut unul, miroase fix azmeur. Deja când mirosiți, hai, nu mai puteți să vă luați nasul de la el. Doamne, ce bine miroase. Am mai avut unul care mi s-a terminat și l-am aruncat. Și acum mi-am luat care este plin, nici nu l-am început. Pentru că mai am un sticlă mare. Cu altceva, bineînțeles. Aici am carnețel, mă scuzați. Carnețel cu Violeta. Așa într-o formă ciudată. Violeta, Diego și Leon. Aici pe spate este cu Violeta și am dat 6 pe el. În fine, ce am scris eu pe aici. Cu diferite culori. După astea este mai vechi de când s-a întors într-o mea unchiul meu din Spania și mi-a dus asta cu. Da. Și cadoul a fost... Sper că merge. Nu l-am. Nu îl am. Da și băndicica, dar... Nu știu. E. Așa. Și mi-a picat o gumă, pentru că era sezon cu gume și mi-a picat o gumă. Adică se fă cu Violeta. Aici am CD-ul Hirami Canción. Că aceste melodii funcționează. Uitați-l. Și... aceasta este o cărticică de fapt. Are cu versuri en gira, hay amor en el aire, super creativa, le știu așa pe de rost. După înțeles nu este la luz. Ser quien soy, quiero. Aici are un mini poster. Rescata mi corazón, aprende a decir adiós, descubrí, Anjoni Tirol și ultimul Friend Till the End. Le are versuri, exact ce melodie are el în CD. Așa. Și cam atât. Mi se pare că cam atâtea lucruri noi am. Și pe acesta care nu vi l-am arătat. Nu așa că nu vi l-am arătat. Este de la Zâmbărici. Mi-a comandat un jurnal. Este ceva timp. Aproape o lună. Dar nu vi l-am arătat. Este așa foarte frumos. Este lucios. Și paginile. Pătățel! E canalul meu care cântă în bucătărie. Își ridică aia. Pentru că e doar dedicat. Am învățat să ridic.